Bună și bun venit la un nou videoclip de Multicraft. Deci se pare că astăzi o să postez 2 videoclipuri sau 3. Se pare că acel server style, da, un stable SMP, se pare că e cam MT, MT, T, I, bine și ok, MT, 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 MT. Ca și când iei o literă, tot spui același cuvânt, nu spui MT. Bine, în română cam da. În engleză e MT. MT. T. Bine, e mai mult T. Dar tot e MT. Și după aia din nou MT. Bine, Y nu cred că se spune MT 100%. Like pe bune. Nu știu ce ca să zic. Da. Deci am făcut spawn-ul cu procentajele din câte v-am spus și videoclipurile trecute. Ok, hai, cred că o să fac, uite, acolo ceva puști, like, sau ne, cred că o să fac, uite, și armele. Dar, bro, uite, și cred că am făcut cea mai faină armură. Ok, hai că o să încep ca să fac cu pușculița de hop, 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 de la comedy, hut, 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 de la tu, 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 tu. 1, 2, 3, ha! Bă, cred că este cel mai rău design ever pentru o freaking pușcă. Ok, pun 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hai că mai bine fac un pistol. Like, vreau ca să fac un pistol care îl ții din 2 zone. Ok, și 1, 2, 3. Ok, și 1, 2. Deci până acum cred că designul arată chiar foarte bine. Like, hai că fac ca să aibă culori diferite de negru. Ok, de acum am nevoie de încă un tip de culoare de negru. Dacă eu o să încerc să pun pe toate în aceeași zonă și pe aia ca să folosesc această culoare. Bă, asta, dar pușcă. Oh, arată fain. Ok, ireparabil. Pușcă. Ok, pușcă. Bă, nici măcar nu scrie bine. Hai că o fac tot galbenă. Ok, Bă, dar de când mi-au dispărut ăstea? Ok. Dă un efect de fulger la bro, odată ce ești împușcat. Hai ca să dea un efect din ăsta. Bro, i-a și spus ca să dea un efect de vorbire. Că dacă ar fi fost ca să vorbim, gândește-te, când ești împușcat, tu este o durere, uite, așa e tare, încât nu mai vezi. Nici chiar că nu mai vezi. Bine, o să pun că va dura vreo 8 secunde ca să se refacă pe lovitură și dă cam vreo 6 inimi. Utilizări, hai că o să pun vreo 10 miliarde. Ok. Sursă de lumină 0 până la 14. Hai că fac 1. Ok, hai că salvez și da. Oh, am uitat ca să fac o metodă de craftare. Bră. Deci, până acum serverul se dezvoltă chiar foarte mult. Telefonul meu nu are o temperatură mare, am baterie, totul e chiar foarte bine până acum. Ok, în rest chiar sper că videoclipurile mele vor deveni populare. Ia că să văd cum va arăta minunăția asta. Bro, chestia este că nici măcar nu poți ca să împuși cu ea, like. Asta, am uitat că să fac ceva, bro. Ca să împuși, nu trebuie ca să ai o rază de acțiune. Hai că o să pun una de 40 de blocuri. Hai 35 de blocuri.
Și hai ca să-i pun și o rețetă de crafting. Ai nevoie de o arbaletă. Că arbaleta va fi încă un fel de armă. Și ai nevoie de niște dai. Bră. Black. Zi-mi te rog o să-mi dă culoare. Bră, dar nu vreau... Negru. Așa, negru. Ok, pun din astea. Ok. Am nevoie de ingoturi. Și după aia galben pentru gloanțe. Ok, și salvez modificarea și da, confirm. Și de acum ar trebui ca să lovesc un mob de la o distanță Gigantosaurus. De mare. Maga, dar pe bune, dă fix 6 inimi, like, bră. Ne durează 10 secunde, dar nu știu dacă o să fac o mâncare de aia care o să te ajute, dacă fac o trusă medicală și o mănânci. Ok, hai că iau un ou de liliac. Ok, da. Am nevoie de un animal care se mișcă foarte încet și stă pe loc. Wow! Bro. Uite, așa nu ajung, dar cu pușca asta... Bro. Asta cred că este cea mai overpowered pușcă ever. Lena, asta chiar pare ca și sâcă... Bră, cum ține pușca asta. Cred că trebuia ca să o desenez în cealaltă parte. Ok, iau această pușcă liner. Cred că mai trebuia ca să măresc, uite aici puțin în spate cu 2 blocuri din astea. Ok, și o să fac, uite acum pușca inițială care cred că o să primească rank-ul de mafiot. I don't know, ca și cum de la ăsta de radioactivitate poți ca să iei și tu, like, fă-ți propriul tău costum de mafiot. Like, cred că o să fac și o zonă top 20 cei mai puternici lideri și o să le fac, uite acolo, un exemplu, mini-exemplu de țară. În rest, până acum, cred că playerilor chiar le plac serverul meu. Like, stai, ce-am zis? Like, bră. Numai eu care zic că sper, cred că le plac serverul meu, chiar dacă este gol. Trebuia ca să spun la viitor. Cred că o să le placă serverul meu. You know the rules, so say bye-bye. Say bye-bye. Ok, da, cred că au murit. Deci, uite aici până acum cred că am făcut foarte fain. Va trebui doar ca să fac un armură de comandant al națiunii. Și armură de soldat va fi chiar extrem de ușor. Like, bro, nici măcar nu cred că am nevoie de ceva greu, dar urăsc ca să arăt acest secret. Deci, secretul este că playerii, ei pur și simplu pot ca să coloreze ăstea. Like, bro, nu vreau ca să arăt asta. Bine, mai mult cred că ar trebui ca să pun o rețetă de crafting, dar... Sau iau câteva din armura de crocodil? Na. Like, pe bune, dacă le-aș fi colorat, ar fi fost perfect, extrem de ușor, dar totuși nu vreau ca să le colorez, că dacă nu știe ce zic. Bine, nu cred că știe. Ca să arate, știți cum arată o armură. Like, trebuie ca să colorez, dar 3 părți. Și 2-3 ca să arate, din păcate, la fel. Pantalonii și cu casca o să arate la fel. Oh, stai că nu, casca o să o fac din ceva și o să fie închisă la culoare. Bluza deschisă. Ăsta la fel. Și uite, ce este armura de militar. Like, știți că militarii trebuie să aibă haine camuflante. Asta nu prea cred că a sunat bine. I-er. This is so low, hello, bello, da, mi-a venit o muzică random. Mai pe care te cum cred că vă întrebați. What the duck? Oh my great heaven! Bro, de ce hainele astea arată pixelate, like? Ok. Like, am nevoie ceva care ca să strălucească. Ok, cred că e unul de
smarald și încerc să-l fac o culoare puțin mai închisă și neposedată ca și asta. Bră, asta arată bine. Chiar arată foarte bine. Hai că o să le transform într-un crafting special. Dacă eu o să încerc să găsesc, uite, și două haine cu aceleași culori. Și după aia o să le adaug la mine în inventar ca să reușesc să fac asta. Deci cizme de piele. Va trebui ca să le fac din păcate mai maro. R. Like, bro, este această muzică că este R. This is so the front and back. Și vreau am combinat-o cu această muzică. Da. Ok. Bă, asta cred că e roșu. Wow! Bă, ăsta închis arată mult mai bine. Nu mai bine, ci mult mai bine. Bă, mai venit și că uite scriu Ok, deci iau din ăsta și îi fac grun. Ok, ca să văd dacă aceasta este culoarea potrivită. Oh my god! Culoarea aia mi-a omorât ochii. Like, bro. Oh my god, damn! Like, bro, culorile astea sunt oribile. Like, bro, crede-mă, dacă vrei ca să te ascunzi de un freaking soldat, uite așa, nu te ascunzi. Am impresia că ăsta e albastru. Nu știu de ce, dar am impresia. Bră. Like, ăsta arată mult mai normal. Ce mă fac? Bră. Ăsta e albastru, like, blau. Bră, am apăsat cumva pe aceeași chestie de 10 ori. Like, ăsta e un verde deschis. Unul din ăsta ar trebui să fie un verde ciudat și asta înseamnă că n-am apăsat pe ăsta. Ok, și ca să fiu sigur, o să-l adaug și pe ăsta și pe ăsta. Nu. Nu. Like, nu. Nu. Bă, dacă aș putea ca să schimb cum s-ar face niște pantaloni din ăștia, aș fi fost foarte fericit. Like, hai că o să încerc. Configurarea elementelor ascunse. Stai că o să scriu verde. Și uite cum ar trebui ca să-mi dea niște... Bă, uite și măcar arată elementele ascunse făcute din leather. Din piele. Nu, dar făcute din piele. Like, în inventarul de creativ ăsta nu apare. Like, uitați-vă. Bine, astea sunt cele speciale, dar vedeți voi ca să apară? Eu nu văd. Deci am făcut niște papuci chiar foarte faini. Am făcut o cască care este decentă. Ok, va trebui ca să fac ceva cu pantalonii. Bro, am folosit doar pentru 15 minute aplicația, like, what? Ok, iau ăsta, hai că stai, ăsta. Bro, arată foarte interesting. Like, bro, n-aș vrea ca să iau armură din asta care luminează. Ok, că iau și acești papuci. Dacă iau și această șapcă. Eu chiar zic că arată chiar foarte bine.
Like, asta cred că va fi armura finală. Dacă eu o să pun, uite, și metoda de craftare și uite așa. Deci nu poate ca să fie, uite, așa de greu. Mai ales că cele mai multe servere cred că o să folosească această chestie. Sau o să spun că a fost făcută cu ăsta special, dar nu cred că o să mă creadă. Da, deci pun, uite, așa. Ok, deci am pus și stai, oare adică stai, da, chiar se face, uite așa. Like, credeam că uneori se pune diferit, că la piston se pune dar în sus. Dar în sus. Like, nu poți să spui altcumva. Bră, armură de light. I was lightning. Bră, armură de light. Și după aia, armură de radioactivitate. De radioactivitate. Like, bră. Pur și simplu, light. Bră, colanți de crocodil. Cred că ăștia o să spună cine a făcut această stupiditate. Dar, bră, armura arată chiar foarte bine de fel. Și foarte posedată de fel. Ok, uite acum trebuie să le pun o rețetă de craftare. Resetează, renunță la modificări, renunță. Ok. Deci papucii ăștia speciali trebuie ca să-i fac în acea culoare de acolo care nu mai țin minte cum arăta. Uite așa. Cizme de militar. Ok, nu vreau ca să e neapărat negru, hai ca să e verde. Ne. Cred că smarald arată mai bine. Tot uite acum ce timp. Smarald arată horribil. Bră, eu să dau efect, ca cizmele de militari să îți dea poison pentru 3 secunde, adică 4. Like, bră. Nu știu dacă realizați, dar ăștia o să aibă poison pentru 4 secunde, deoarece când lovești pe cineva cu ei, bră, chestia este că... Deci ce o să se întâmple, like... Bine, nu mă refer, e că mă refer dacă... Sau las, uite așa. Mă refeream dacă put. Adică acum am zis acest cuvânt. E ca să e reparabil, pun ca să fie... Bră, cred că ar fost caragios dacă eu ia și pus pe cea mai rea calitate, like. Pun 1.000.000.000 și nu o să aibă nicio sursă de lumină. Și a trecut ca să-i pun și o rețetă de crafting ca playerii, ca să poată ca să crafteze, ca să nu facă ca și în Jurassic Park. Ok, nu trebuie din ăsta. Uite așa. Deci pun un din ăsta, pun un green dye. Ok, dye, bră. Hai că scriu verde. Și uite acum. Hai că o să pun un... Hai că stai. O să pun un din ăsta și pe o să pun maro. Ok, mi l-a dat și dau pe salvare. Ok, salvez modificarea și da, nu-mi pasă dacă va fi repornit. Ok, și acum va trebui ca să aștept până când serverul va deveni public. Ok, media. Ok, și am intrat. Pun un din ăsta, uite aici. Pun maro. Pun un din ăsta pe partea asta altă și iau papucii. Și pun uite aici și am terminat. Mai trebuie ca să fac dar casca asta. Ok. Deci trebuie ca să pus pe această cască. Cred că am ales o cască adică de emerald, adică smarald. Am selectat de aici fix asta. Scriuți aici cască de smarald. Pun ca să aibă culoare smarald, inventar creativ. 1, 2, 3. Pun ca să aibă multe utilizări. Și salvez modificarea. Ok.
Deci, am făcut și se încarcă și va mai trebui ca să fac și armura de mafiot și cred că mai este încă una. Ok. Ok, deci... Stai, cred că am uitat ca să pun o rețetă de crafting. Da. My God. Deci pun una din asta. Adică să-i dau pe rețetă de crafting. Și fac, uite aici, o rețetă de crafting. Scriu Steel. Adică, bră. Ok, deci trebuie... helmet poate... Mă gândesc, îmi dă fix ăsta. Ingot. Nu. Steel. Bro, deja am scris steel. O. Hai că o să scriu O de la oțel. Bro, nu o să-mi dea niciodată ce caut. Ok, deci da, cască. Ok, pun led. Leather, adică leather. Din asta, piele de vacă. Și după aia pun culoare verde. Ca să pară ca și o șapcă militară. Care o să țină capul în siguranță și are din asta ca să poată case culoarea peste. Cască de militar. Ok, dau pe salvează modificările. Și de acum aștept. Măcar telefonul meu are 41 de grade. My God. Ok, inițializarea nodurilor și Europa FM. Ok, 1, 2. 1, 2. Ok, deci un din ăsta, 1, 2. Și am nevoie de două verzi. Ok, uite așa cred că era. Dacă nu era, uite așa, uite atunci nu știu cum era. Ok, deci am completat aproape tot. Uite acum va trebui ca să pun toate bucățile din armură la un singur loc. Bă, de ce am numai asta? Asta e, pentru că restul sunt craftate. Bră. Like, pantalonii, da, îi pot lua de aici și bluza aia trebuie eu ca să o craftez. Ok, deci iau din asta și iau... Cred că era deschisă la culoare. Bine, cred că mai bine este închis. O să văd cum stă și cu deschis și cu închis. Bine, cred că o să am nevoie de mai mult în caz de nu-mi place cu închis. Deci, prea încep cu culoarea asta închisă. Arată cam uite așa și așa. Ok, și dacă pun ca să e puțin mai deschis. Cred că arată mai bine sau mai ciudat. Oh, era ca să-mi șterg șapca. Ok, și acum va trebui ca să găsesc o armă, care cred că s-ar potrivi foarte bine pentru un militar, o arbaletă. Bine, cum se craftează o arbaletă, nici eu nu știu. Ok, și artificii. Like, nu cred că știți, dar, uite aici. Deci, iau o culoare și dacă fac, uite așa, uite acum am un fel de pușcă. Și ăsta chiar dă damage. Bine, dacă te lupți într-o zonă care este protejată, uite atunci da, nu cum dai damage? Asta e întrebarea. Ok, deci... Mă trebuie să văd cum se craftează o freaking arbaletă. This is so the back. Ok, selectează, rețetă de crafting, rețetă de... nu vreau ca să-i modific rețeta, like.
Unde e crafting table-ul? Bine, este tabel de lucru de lemn de măr. Ok, descriu arba. Bră, craftat. Bră, această metodă de crafting cred că este mult prea ușoară. Like, ai nevoie de 3 bucăți din astea, cred că de 2 din astea și ai o freaking arbaletă. Like, bră, arma care treacă să e o pușcă. Dacă e pot ca să editez ca să arate arbaleta mai ciudat. Like, I don't know. Oare așa ar arăta ca și o pușcă? Bră, totuși nu arată bine așa. Like, uite așa cred că e mult mai bine, ca să fie normal. Și o să scriu aici. Sign. Ok, deci. Împușcă cu artificii. Semnul exclamării. Ca să fie o pușcă. Restul e chiar fain, că poate ca să împuște cu două chestii. Cu artificii și cu arcuri. Ok, am terminat de acum 2 armuri. Mai trebuie să fac armură de soldat. Bro. Armură de soldat. Am făcut cele 2. Și de acum trebuie să fac armură de conducător a națiunii. Bro. Like, bro. Ce-i fac la asta? Dita mai sabia? Like, bro. La ceilalți ce? Nu știu, dau la asta o arbaletă din aia. Dau din asta de viking, suport pentru... Bro, eu nu cred că asta e adevărat. Bro, pot ca să-l pun oare pe jos? Ok, da, nu mă lasă. Deci mă duc și... Say bye-bye. S-a dus. Chiar mură de conducător a națiunii. Ok, deci... Fiecare întreabă adminul și o primește cum o vrea. Ok, și stai ca să termin și această paranteză. Ok, sunt fericit că am încăput paranteza. Dacă e punit aici o grămadă de crafting table-uri. Acest design pare incomplet. 1, 2. Ta-da! Deci zona asta e completată. Uite acum va trebui ca să dau uite aici alte arme care o să... Care o să va trebui ca să cumperi. Bă, cred că o să pun acolo doar 4 stack-uri, 5 și atât. De ce nu m-am gândit la asta până acum? Bine, vreau ca să o pregătit din timp. Ok, deci scriu. Bă, cred că aș vrea ca să pun un castel de nisip. Bă, ce fain este că încă mai există, like. Cred că și-au zic că, wow, what is that? Ok, primul obiect, uai. Măcar 3, hai că pot 3. 3 și pe aia lansez serverul. Mă mai trebuie ca să dau și ceva la descrierea serverului. Aici avem o zonă de națiuni și rankuri, avem și o zonă de obi și leaderboard, care sunt în aceeași zonă. Zona de craftare specială, adăugăm obiecte noi, ca și mâncăruri și arme fiecare weekend și armuri. Bră, nu o să scriu și armuri, like, bră, nu mai am chef ca să fac armuri. Și avem o zonă de cumpărat obiecte de dragon. Și o zonă de istorie. Bră... Punct. Bă, dar am făcut loc. Like, ăla nu este spațiu liber.
Nu. Armuri? Cred că ar trebui ca să fie mulțumiți de armuri. Bicte de dragon. Și o zonă de istorie. Ok, și acum trebuie să dau un minus. Bro. Da, sunt prea multe caractere. Bro, uite atunci ca să e cum era la început și dacă e schimb și șterg dar armuri și gata. Like, nu trebuie ca să știe că avem și o zonă și de istorie și de aia și de aia. Știri despre server, niciuna. Server internațional, nu. La nivel mondial. Oh, ofertă limitată. Puteți face serverul global gratuit chiar acum? Nu vine ca să cred. Data trecută am mirosit această șansă. Bă, n-aș vrea ca toți ca să... În modul global, serverul ăsta va fi văzut de jucători din întreaga lume care vorbesc aceeași limbă. Da, o să apară sus de tot, dar chestia este că nimeni nu o să intre, like, toată lumea intră la ce este în general, like, nu o să accept. Din păcate... Dan. Ok, da, orice se poate alătura. Ok. Anunțurile serverului va trebui măcar ca să ai free vreo 5. Ok, deci. Avem și o zonă de istorie. Ok, avem și o zonă de istorie. Dacă vreți să faceți ceva la zona de istorie sau la ceva interactiv din spawn. Sau ceva interactiv din spawn. Bro. Dacă vreți să faceți ceva la zone interactive, 2 puncte, zona de istorie, primești aur că ai completat, întrebați adminii pentru a primi sau a fi ajutat. Pentru a primi aur sau a fi ajutat. Ok, cred că o să pun un interval de 10 minute. Adăugăm obiecte noi fiecare weekend după ce oamenii au votat în ăla de ametist. Mă God, ce ciudat scrie. Ok, punct. Adminul... Nu cred că o să scriu că ajută. 1, 2, 3, 4 și... Mă, și mai vrea ca să scriu o chestie, dar nu știu ce. Dacă n-aveți aur... Dacă n-aveți aur, faceți obi. Așa. Dacă nu aveți aur, faceți obi. Ok. Oribil. Da. Bră, mai trebuie să fac și zona de dragon. Bră, am uitat ca să fac. Bră, mi-a venit muzica asta în minte. Bră, banii vin, banii pleacă. Să nu de la aia că ți toacă. Bră.
Da. E o muzică random, nu zic nimic rău. Bine, poate că zic. Dar de fapt acel om era grădinar și se comporta de parcă el era cel bogat din casa acelui om. Bro, nu mi-am chef ca să fac nimic. Din partea mea, playerii să completeze, să se ducă până la final și ca să vadă armurile astea faine de aici ca să facă. Asta e armura mea favorită. Mega, asta arată șmecher. Like, bro, uitați-vă și în spate la turtle shell-ul. Bro, ce roșu fain arată. Ok, am terminat asta, zona asta și mai am o singură zonă. Uai, ai. Uai, ai, du. Ok, da. Deci, banii serverului sunt aurul. Pentru cine nu știe și a venit la joc la este no notes, bro. O din asta o să coste 10 aur. Stai, 10 aur. Ok, și tu primești... Sper că ești mulțumit de 5 bucăți. Bro, mi-a dat freaking bucăți de laptop. Bun, mil. Bro, Dragon Ball. Ok, pune-te aici. Și cred că va trebui ca să intru pe un cont ca să testez magazinele astea ca să văd dacă am pus bine. Uite, scrie, aveți nevoie și tu dai, dar pe bune, chiar uite așa este. Like, cred că v-am arătat la un moment dat. Bro, battery, ziram, GPU, interlink. Ok, ia stai. RAM. Bro, ce RAM. Programmer, procesor, ai că zi RAM, căra. Uite acum, cred că uite așa ar citi englezii. Caramida de piatră cu musii. Like, uite așa ar fi citit englezii 100%. Sau, da, în engleză cred că uite așa ar fi citit englezii. FPGA Programmer. Ziram like, la C cred că se spune C6 procesor. Și deci la asta știți cum ar fi spus? Siramiu. Like, bro. Ei nu pot ca să pronunțe chi, ce, ci, ș, ț, englezii nu pot ca să zică asta. Pentru că ei au altfel limba. Bine, și limba lor este puțin confuză de fel. Bro, sper că acest stoc nu o să devină gol. Și sper că serverul ăsta va deveni popular. Like, aurul nu este uite așa de greu de găsit. Cred că o să fac hârtia și aurul banii serverului sau ne. Bro, tu spui că această chestie este... unul din ăsta care răcește calculatorul. Like un fan din ăla. Care face... Și după aia răcește. Like, bro, eu nu cred că asta e adevărat. Hai ca să vedem ce mai avem, uite aici. Piele, da, nu scrie cui, piele de iepure, uite, scrie cui. USB storage stick. Bă, cred că aș vrea ca să-l dau oamenilor laptopuri ca să cumpere. Ok, deci. Bă, cred că o să mai pun, uite, aici un semn că zona de armură are obiecte, like, ca să știe și ei. Ca să nu intre și să zică, oh, zona asta n-a fost făcută. Zona de armură are obiecte. Mai puneți aici un semn și scriu. Zona de obiecte și mâncăruri va fi completată. De ce au scris playerii că își doresc? Că își doresc în ăla de
ametist de la spawn. Bă, cred că e chiar foarte explicat. Ce idee aveți pentru zona de obiecte speciale? Aici e pentru a face mâncăruri sau unelte speciale, ca și mace sau burger, care încă nu sunt puse. Ok, deci până acum cred că am explicat foarte mult serverul. Bă, dacă cineva mi-ar fi șters toată această muncă, aș fi fost tare supărat. Tare supărat. O țară e mai grea de întreținut. Bă, cred că eu nici măcar nu o să-mi țin minte propriile mele reguli. Bine, uite aici mă refer la aceste reguli. Bă, va trebui ca să recitesc totul de parcă învăț. Asta va fi traumatization. Bă, eu cred că uite și nici măcar n-am pus poțiune. Stai. Hello. Bră, nu vine ca să cred că ăsta e plin, dar ăsta la gol. Like, bră, cum mai dai revive la săracul dragon? Ok, deci tu trebuie ca să dai... Stai, cum am pus, uite aici. Ok, deci da, trebuie ca să ai nevoie de aur ca să... Tot tu ca să dai ceva. Deci, scriu ingot, că dacă scriu gold la... Bră, acest sistem e de... Like, bră. Ok. Hai măcar ca să coste... Bă, cred că o să coste un steak o singură bucată. Ca playerii ca să nu ia chiar foarte multe. Și... Bă, vreau că scriu potions. Obiectele tale? Toate obiectele? Bă, cum adică obiectele tale? Ok. Bă, vreau că scriu heal. Regenerare. Ok. Ia de aici o grămadă de miliarde, de trilioane de poțiuni, de vindecare, nu regenerare. Bine, de totuși te regenerează. Bine, nici chiar. Like, îți regenerează viața asta imaginară. Ok, hai că ăstea ar trebui ca să iei destule poțiuni. Like, nu cred că playerii o să cumpere un stack. Like, atât cred că ajunge de fel. Cred că o să copiez și tot acest magazin. Like, bro, asta cred că o să fie singura zonă pe care o să o copiez. Deoarece, bro, chestia este că... Bine, că aceste două zone. Chestia este că eu nu am chef ca să repun în aceste chesturi de 1 trilion de ori. Like, nu mai bine copiez această zonă și când e totul gol, o copiez din nou. Dar stai, ce dacă pun greșit? Bră, să mai bine pun eu și gata. Uite, așa cred că este mult mai bine. Ok. Da, și am auzit, bine, eu am auzit că un prieten de-al meu are un frate mai mare. Și, bră, l-a traumatizat pe viață pe săracul copil. Că a pus o muzică din aia cringe rău de tot. Și era în mașină, că fratele mai mare conducea mașina și a pus cea mai cringe muzică. Și fix de atunci l-a luat pe fratele mai mic de la școală. Și mi-a povestit fix fratele mai mic că... Ok, scriu... E ca să vedem dacă scriu aur. What? Trebuia ca să-mi dea din ăla de dragon aur. Ok, asta mi se pare ciudat. Hai că scriu scale. Ok. Zi-mi te rog că era din ăsta. Oh, iupi. Ok, deci... Bră, nu cred... Bră, aș fi spus ca să coste 10 bucățiuni din ăsta. Ne, hai ca să coste 64... Ok, hai ca să fie 32. 32 să fie. Uite, așa. Deci va trebui ca să pun aici ca să fie măcar un stop pe jumătate. Bine, nici chiar un sfert. Bră, de ce am aruncat ăla? Ok. Stai, este din ăsta? Da, este din ăsta.
Deci puneți aici câteva stecuri bunicele. Și cred că o să pun oare la un moment dat și de blocuri, poate. Dacă e, cred că o să pun... Bră, deja l-am umplut. Bră, ăla... Bră. Ok, deci... Pun, uite acum, de safir. Și cred că o să pun, uite acolo, și laptopuri de vânzare, poate. Cred că o să pun și carte de dragon unde afli despre chestii de dragon. Nici eu nu știu. Ok, deci pun, uite aici. 1, 2, 3. Și mai un pic și ajung la jumătate. Bine, chiar mi se pare că se umple chiar foarte rapid. Uite cum sora mea se joacă ceva. Ok, deci eu scriu aici safire, bră. Dă mai bine pe obiectele tale. Dân. Bră, un din ăsta costă 32 like. Ok, tu dai obiectele tale și eu dau obiectele mele. Ok, salvați. Și am nevoie de... Bră, nu pot din nou ca spun obiectele mele. Bră, trebuie ca scriu ingot. ING de la ingot. Bră, o bucată o să coste 32. Like, ăstea nu sunt rar. Adică, ba da, sunt rare de asta. Nu sunt rar. Ok, ăsta ar trebui ca să de silver. Tot eu care m-am uitat. Deci, o să umplu la fiecare câte jumătate și pe aia o să fac serverul public. Bine, o să-l fac pe un videoclip, pe un alt videoclip, like astăzi, cred că o să postez unul, acesta e al doilea videoclip și atunci 3 videoclipuri. Fix cum am zis. Bră, cred că playerii o să fie, uite, așa de fericiți. Dar, bră, Dragon Ball-ul trebuie ca să fie neapărat plin. Like, Dragon Scale-ul nu trebuie... Hai că stai. Da, Dragon Scale-ul nu trebuie ca să fie așa de plin, că playerii o să-și dorească și alte culori. Dar ăsta va trebui ca să fie foarte mult de el. Pentru că este neutru. Știți? Este că, da, ok. Adică mă refer că este folosit la aproape toate. Și dacă este folosit la aproape toate și nu este, atunci ce faci cu acel Dragon Ball? Nimic. Bine, poate faci un muzeu, dar totuși. Ok, deci am făcut. Ok, trebuie ca să pun aici. Tu dai obiectele tale și o să iau. Bră, dar nu 4. Like, bră, o bucată pe 32 de gold. Am nevoie de ingot. Bră, niciun element selectat. Ce dacă treia ca să dai 32 de niciun obiect selectat, like. Bră, ăsta e silver. A, este white. Și ăsta e silver. Da, dar credeam că era light blue. Sapphire, silver, white și ăsta, bră. A, slate. Ăla care arată interesant. Rest, cred că serverul meu o să se descurce chiar foarte bine, like, Marius m-a interogat, că a spus, tu i-ai dat lui Hidden contul că mă urăști, că ca să povestesc este că serverul lui a fost distrus de cineva și eu i-am dat contul la acea persoană deoarece Julie. Stai, ce e Julie? Ați auzit și voi asta? S-a auzit o voce. Giulia Bucurvânt. Spune, pardon. Giulia Bucurvânt. Da. Este sora mea și o iubesc chiar foarte mult. E sora mea. Ok, pune-te aici și tu dai ceva. Ok, unde e ăsta? Aveți nevoie? Ingot. Vreo 32. Wow. A fost rapid și scurt.
Mai am ca spun și ălea de foc. Eu fac. Ce, Julie? Eu fac. O fac. O fac. Da. Deci... Ok, deci am făcut. Oh, mai trec ca să mă uitici de culoarea a slate. Și după aia o să termin secțiunea de gheață și după aia va trec ca să completez pe cea de foc. Și după aia cred că în sfârșit o să lansez serverul sau o să mai uit pe YouTube, la tutoriale, ce ca să faci ca înainte ca să lansezi un server, idei și din astea. Că bră, nu poți să fii niciodată destul de sigur. Bine, asta e o vorbă random. Bră, playerii cred că de-abia o să reușească ca să cumpere Dragon, cum se spune? Da. O să primească destul aur, like, știți ceva? Cred că o să le pun și mai mult aur. Odată ce văd cât de mult costă, like, bră. Dar nu, dacă o să intre pe mai multe conturi, nu. Și o să se Bră, ăsta nu trebuie ca să se să se refacă niciodată. Dar playerii o să devină prea bogați dacă pun prea mult. Like, bră, eu trec ca să mă gândesc, uite acum din timp. Ce o să fac când o să se întâmple un război? Like, trec ca să mă gândesc. Că dacă nu, știți cum va fi. Așa cum uite ce am explicat deja câtva, dar nu am explicat unele părți. Și dacă playerii nu știu, ei nu o să întrebe, că dar de ce o să întrebe? Dar o să se aștepte ca să se întâmple și, nu știu, poate o să zică, dar nu-i corect. Și uite atunci o să iasă și o să atragă și mai mulți playeri. Like, eu știu despre servere. Că am experiență, că m-am jucat și eu pe servere de PvP, SMP, bătălii regate, aproape orice. Aproape. Bine, în 2026, da, aproape orice. Bine că serverul cireșilor încă e serverul cireșilor. Ok, și cred că o să învăț și playerii cum ca să facă ingoturi de dragon sau poate că nu. Like, nu știu. Ok. Hai că o să încep cu Dragon Bone-ul. Like, trebuie să iau o grămadă. Și, da, eu întotdeauna îmi doresc ca să am un server fain. Like, cel mai vechi server al meu a fost Munții Apalachia. Dacă este că am știut acel server ca să am loc pentru un alt server. Da, uite acum nici măcar nu mai există. Dar încă mai am poze pe el. Uite acolo și-a făcut Lucas casa. Adică Luca, bră. Ok, obiectele tale. Stai, da, obiectele tale. Am nevoie de un Dragon Bone. Adică stai. Nu de un Dragon Bone. Am nevoie de vreo 5 bucăți. Ok, și aveți nevoie de aur. Ok, de 2 aur, 3 aur. Cred că am pus 15 aur. Că să nu uite așa de valoros. Bine, chiar dacă este foarte... 10. Bră, să fie 15. Primești 5 bucăți pe 15. Aur. Adică dacă da. Bră, ăsta nu arată la fel ca și ăla. Stai ca să confirm, dar cred că am zis de greșit. Da, e fire. În rest, ziceți și voi în comentarii care este filmul vostru favorit. Al meu este unul de pe... nu știu dacă o să zic aplicație sau că o să se întâmple ceva. Dar filmul meu favorit este Poseidon. Ok, până uite aici. Black și trebuie ca să-mi dea din ăsta. Perfect. Tu dai și aveți nevoie de ingot vreo 32. Ok, până acum, după cum am făcut toate... Ce se joacă sora mea? A tot strigat. My God. Ok, deci, până acum... E ca să zic, bine. Cred că repet aceleași chestii, că toți zic aceleași chestii, dar sunt foarte fericit că o să încep ca să-mi fac și eu propriul meu server. Like, sunt chiar fericit rău. Fericit rău.
Și cred că o să fac și o zonă publică ca să vadă playerii ce procentaje au dat playerii, adică o să devină public. Bine, dar playerii care își doresc asta. Că cei care nu-și doresc cred că o să fie ceva ciudat la mijloc, poate. Asta, dacă cealaltă persoană banată din cauza lor intră pe un alt cont și vede. Da. În rest, dragonii de creativ sunt cei mai distrugători, adică este cel mai distrugător tip de dragon. Bine, dacă setezi dragonul tău domestic pe modul de distrugere, uite, atunci ăla e distrugător, dar nu este așa de distrugător ca și ăstea. Adică, ba da, e distrugător ăsta domestic, dar ăstea sunt primele distrugătoare. Dar chestia este că ele au puțin la viață de fel. Bine, dacă le omori cu o sabie de dragon. Și chestia este că dragonii domestici este că odată ce ei cresc mare, ei pot ca să arunce cu foc. Și de asta am dezactivat focul. Bine, dar am dezactivat distrugerea de dragon. Că știi, totuși, distrugerea de dragon dă obiecte de dragon faine și cred că playerii o să zică wow! Și după aia o să le ia. Ok, vreo 32 ingots. Brrr. Ok, deci așa. Până acum, acesta chiar cred că este cel mai lung videoclip care l-am făcut. Nu e cel mai lung, că cel mai lung a durat o oră și cred că 15 minute, 15, 16 sau chiar 14. Ok, deci suma, adică stai, tu nu trebuie ca să dai atât, trebuie ca să dai scale. Uai. Da, deci, ok, deci, pun, uite așa. Ok, scale, cred că era din ăsta. Ok, și prețul nu o să fie mai mare, o să fie egal, că dar sunt Dragon Scale, le-ai putea încurca foarte ușor. Bine, nu cred că le-ai putea ca să le încurci foarte ușor. Era verde? Da, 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 da. Bro, uite aici, nu mai îmi dă colorant verde. Bro, cred că are ceva jocul cu colorantul verde. Deci mai am 3 din astea, cred că mai am, nu știu, mai am foarte puțin de făcut la setări. Și după aia termin de făcut serverul. Asta. 300 pe 300, bră. Ăștia nici măcar nu merită 16 zone dacă e pe 300 pe 300. Ok, merită 20. Ce dacă au mai multe zone? O să pun 40. Nu vreau ca să uite așa de malefic cu ei. Că și mie mi s-a întâmplat că nu aveam destule zone. Da. Nu există setare ca să dezactivez ăla cu întârziere la teleportare. Ok, la dragoni nu pot ca să apară dragon sau dacă apare este o șansă foarte mică. Dar este o șansă foarte mare ca să apară un cuib de dragon, like 1 în 64. Ca să apară un cuib de dragon. Like 1 în 64, 1 în 64, like asta e o șansă foarte mare. Dacă e 1 în 258, e parcă 1 într-un trilion. Și dacă e 1 în 64, de atunci o să apare multe, după cum mă gândesc eu. 1 în nu știu câte chunk-uri. Generated for a dragon is to spawn. Ok, da. 1 în nu știu câte chunk-uri. Dacă în 64 de chunk-uri este câte un nou, dacă era în 256, atunci erau mai multe chunk-uri și era mult mai greu de găsit acest cuib de dragon. Like asta e logica mea. Dacă era 258 maxim, nu cred. Sau poate cred. Ok. Ăsta cred că este de gold. Gold. Pun din asta. Pun din asta. Pun ingot. Pun vreo 32. Și cred că o să completez și la alte, uite așa, ca să fie, uite acolo. Cred că ăsta este de bronz. Ok, 32. Bine, prea scriu ingot, selectez ingotul și pun 32. Și uite, și trebuie să pui roșu, red. Unul din asta. Bră, da, uite, scrie în engleză, chiar dacă am dat pe limba serverului ca să fie română. Este că acesta este un mod englezesc care nu cred că a dat ca să fie translate pe, uite, așa de multe limbi existențiale. Da, nu ar trebui ca să fie Nautalioc, ci ar trebui ca să fie Nautalio. Deci, uite așa arată serverul până acum. Eu chiar sunt foarte mândru de ce am făcut.
Mai un pic și-l termin. Cred că Marius, nu știu ce o să zică. Like, de obicei, el când intră pe serverul meu, intră doar dacă e popular. Pe bune, el a intrat doar o singură dată. Like, acum 5 zile. Acum aproape 6. Și uite, acum intru în fiecare zi. Bă, de-am și cerut pe un server ca să facă cu liniuță IE și a spus că nu funcționează, dar i-am dat și comanda de give. Deci, bre, i-am dat freaking admin pe Fire vs. Ice și n-a făcut nimic. Nimic omul ăsta. Adică nu că trebuie ca să mă ajute neapărat, dar știi ca să facă și el ceva când am nevoie. Da, în rest, această carte, cred că mai bine dar pun cum se craftează și playerii o să o crafteze fără ca să aibă nicio grijă. Like, bro, cred că o să fie foarte ușor. Adică și chiar foarte bine pentru playeri. Că o să știe cum ca să crafteze, o să știe despre dragon, că în această carte scrie început, dar că trebuie ca să găsești mai multe chestii de dragon ca să-ți evolueze cartea. Here be dragons, this world is inhabited by flying beasts straight from legend. This book will help you find them, defeat them and even raise them as you explore and discover more. Cu cât explorezi și descoperi mai mult. Mai multe informații o să fie deblocate, noroc, exploratorule. Deci da, vedeți, trebuie ca să explorezi și aici îți dă cum trebuie ca să faci. Ok, pune aici Dragon Scale-ul. Ok, bro, l-am închis. Rest, acest server mai are un pic și o să termina, like, mai are astea două, chiar dacă am zis că poate că mai am chestii minore, dar bro, chiar aș vrea ca să lansez serverul. Bine, sunt extrem de sigur că în primele secunde serverul o să e empty. Ca acel meme din 2020 sau 2021. Bro, eu știam că mai aveam două. Ăsta este bronz sau roșu? Cred că e de bronz. Bro, dar uite atunci unde e? A, da, e de bronz. Uite aici ce de roșu. După cel în galben, verde, roșu. În direcția dreaptă, dacă n-ați văzut. Da, fix pe asta trebuie. Deci, pun, uite aici, 1, 2, 1, 2. Rest, până acum tot am 3 abonați. Sunt fericit că nu s-a dezabonat niciunul. Dacă nu aveam vreo 2. Bine, cred că, da, primul meu comentariu este că este un gem, adică că este ceva rar ca să găsești așa ceva. Nici măcar nu știu la ce se referea, cred că la asta. Ok, deci pun din ăsta. Bro. Da, muzică. Sper că vă place muzica. Atât pot ca să zic. Da. Nu știu ce ca să zic. Uite aici, 1, 2, 1, 2. Ok. Mai pun aici câteva. Ok, da. Aș vrea ca să completez puțin mai mult. Like, nu poate ca să uite așa de greu de a face asta. 1, 2, 3, 4. Ok, sunt mulțumit. Deci, am terminat acest server. Nu mă așteptam ca să zic asta niciodată. Bine, mă așteptam ca să zic asta în încă 10 zile. Încă 10 zile. Da, încă vreo freaking 10. Ok, și stai. Uite aici, cât de multe din astea în cap. Bro. Ok, hai că o să calculez din nou, că ultima oară când am calculat a fost o veșnicie. Ok, 1. Ok, și 2. Zi-mi te rog că sunt multe. Set bazalt. 7. Bro, sincer, oamenii oricum ei nu prea fac, uite așa de multe regate. Bine, chestia este că și dacă playerii fac foarte multe regate, ei nu prea intră, uite așa de des pe ce am văzut la serverul Marius. Like, a intrat un player începător, nu știu. Deci care este o chestie? Ca și un admin pe un server din ăsta, trebuie cel mai important să dai atenție la fiecare server. Dar de asta există și staffii. Că când sunt prea mulți playeri care au nevoie de ajutor, trimiți un staff ca să-l ajute. Chestia este că Marius nu prea ajută oamenii începători.
Like, trebuie ca să ajuți player începători, trebuie ca să le explici ca să stea pe server. Adică trebuie dar o singură chestie care e foarte ușoră. Să-ți pese. Bine, dacă n-ai chef, asta e partea a doua. Ok, zonă ratingului total. Da, cred că o să scriu va urma. În total am cred că vreo 4-5 chestii care va urma, 4 reguli și zona asta. Da, mai bine zis 2 chestii. Deci, sunt fericit, am completat serverul, nu mai adaug nicio armă kaki. Ok, e timpul să lansez serverul. Bine, cu încheierea acestui videoclip și prin facerea a încă unui videoclip. Adică încă un videoclip. Deci, e timpul. Ok, o să arăt pe celălalt videoclip ăsta. Sper că v-a plăcut. Uitați la videoclipurile mele ca să vedeți mai mult și cam asta e tot. Bine, o să postez și al doilea videoclip fix astăzi. 3 videoclipuri. Ok, deci asta e tot. Uitați-vă și la următorul videoclip, că o să le postez pe toate deodată. Bine, va trebui să le editez dacă au ceva reclame, ceva cuvinte urâte sau da. Deci cam asta e tot și pa!